Bucureștiul este asemenea unei prăjituri pe care o cumpăram întotdeauna duminica pentru familia mea când locuiam acolo. Chipurile e de ciocolată și dulce, dar are o glazură amăruie. Bucureștiul este dulce amărui. Nu găsești în el cu ușurință frumosul. Acum, când sunt la Varșovia și mi-e dor, revin amintirile. Serile pe malul lacului din cartierul Colentina, unde pe insula din apropiere câteva zeci de chinezi fac exerciții din tai chi în haine colorate, iar corpurile lor se îndoaie fără grabă. Pe fațada unei case, un citat șters din Emil Cioran. Viața, un gust rău al materiei. Strigătele țiganilor, adunând fierbec din curți, care dimineața de vreme sună ca niște psalmi. Munții de legume și zarzavaturi de pe tarabele din piața Obor și brânzeturile dulci pe care bătrânicile le vând din pungi. Iar alături, urbanismul măreț, totalitar și capitalist, din beton și neon. Bucureștiul adună păcatele întregii Românii, pentru ca restul țării să rămână frumos. Bucureștiul e un realism magic. Bucureștiul este incalculabil și frumos, că tot timpul poți găsi în el sufletul turcesc, că odinioară se numea orașul alb, deoarece casele străluceau de albul tencuierii, că bulevardele Bălcescu și Magheru au fost construite de arhitecți evrei care, după război, au construit orașul Tel Aviv. Am petrecut la București 2 ani cu întreruperi și nu odată m-am întors în Polonia cu ușurare. Dar apoi a început să încolțească dorul, care a crescut atât de mult că nu-l puteam ignora. În curând voi pleca din nou.